Sunt imagini cu trupe italiene și americane care staționau în Niger și au fost evacuate în urma loviturii de stat, aterizând la Roma cu o aeronavă specială. Au rămas 254 de militari care vor fi evacuați în această săptămână. Trupele mixte fac parte din misiunea de sprijin în Niger, o misiune Uniunea Europeană-Statele Unite, înființată în 2018, care viza combaterea fenomenului traficului ilegal și a amenințărilor de securitate. Lovitura de stat a fost condamnată de Occident și de mai multe țări din Africa, dar militarii din Niger care au preluat puterea sunt susținuți de omologii lor din Burkina Faso și din Mali, care au venit la putere în mod similar și spun că vor interveni în caz de război. Perspectiva unei intervenții militare vest-africane, care ar avea ca scop reinstalarea ordinii constituționale și eliberarea președintelui Bazoum, reținut de puciști, provoacă îngrijorare. When and where we are going to strike, that is an operational decision that will be taken by the heads of state, who are going to be like the commanders-in-chief of this operation. La Niamey este haos pe străzi, iar pe stadion s-au adunat zeci de mii de simpatizanți ai militarilor care au dat lovitura de stat, agitând drapele ale Rusiei și ale statului Burkina Faso. Steaguri ale Rusiei au fost fluturate și săptămâna trecută în contextul violențelor din fața ambasadei Franței. Occidentul a suspendat ajutoarele financiare și de securitate acordate statului Niger. Franța a anunțat și suspendarea ajutorului economic acordat Burkinei Faso în contextul tensiunilor din zona Sahel, ce pare a fi un nou front de gestionare a crizei pentru Occident.